În acest tutorial, veți învăța cum să configurați Socrate Business Services, sau SBS pe scurt, pentru prima utilizare. Tutorialul se adresează în mod special utilizatorilor noi care trebuie să configureze accesul societății lor fără a avea cunoștințe anterioare despre SBS. Mai precis, veți învăța conceptele de bază SBS, cum să vă înregistrați pentru un nou cont SBS, cum să generați o cheie de acces API pentru aplicațiile dumneavoastră, cum să apelați API-ul SBS, cum să invitați utilizatorii din societatea dumneavoastră să vadă sau să gestioneze datele SBS API printr-o interfață de utilizare web, cum să invitați utilizatorii din societatea dumneavoastră să vadă sau să gestioneze contul SBS al societății dumneavoastră. Puteți efectua în mod convenabil toate sarcinile de mai sus dintr-o aplicație web numită Consola SBS. SBS este un furnizor de API în cloud pentru mai mulți titulari și aplicații. A fost construit având în vedere următoarele concepte cheie: societatea dumneavoastră, logica de afacere a societății dumneavoastră și clienții societății dumneavoastră. În SBS, aceste trei concepte se traduc aproximativ în următoarea structură. Contul, aplicația și titularul sunt pilonii arhitecturii SBS și sunt gestionați dintr-o aplicație web numită Consola SBS. Să examinăm aceste entități una câte una. Pentru a utiliza Socrate Business Services, societatea dumneavoastră necesită un cont SBS. Un cont SBS grupează toate cheile API și alte setări SBS de nivel înalt pe care le definește societatea dumneavoastră. Contul SBS reprezintă și punctul de facturare pentru utilizarea serviciilor SBS. O aplicație este, din punct de vedere tehnic, un client API care apelează API-urile SBS. Poate fi o aplicație pur virtuală care nu există de fapt în lumea reală sau se poate referi la un program real pe care îl deține societatea dumneavoastră. De exemplu, societatea dumneavoastră poate avea un site web, o aplicație desktop și o aplicație mobilă care trebuie să apeleze API-urile Socrate Business Services. Din perspectiva SBS, acestea sunt toate aplicații și ar trebui definite ca atare în contul SBS al societății dumneavoastră. Scopul principal al aplicațiilor este de a grupa diverse setări de configurare care au sens la acel nivel. De exemplu, dacă intenționați să utilizați serviciul de e-mail și să permiteți integrarea cu furnizori OAuth 2.0 precum Google sau Azure, atunci secretele OAuth 2.0 ale clientului respectiv sunt definite la nivel de aplicație. La fel, dacă intenționați să utilizați serviciul e-factura, secretele OAuth 2.0 pentru accesul la API-ul Autorității Naționale de Administrare Fiscală sunt definite la nivel de aplicație. Setările definite la nivel de aplicație afectează toți apelanții API, care folosesc acea aplicație. Să-i numim titulari. Un titular este o entitate care consumă API-ul SBS. Un titular este de obicei o societate care a obținut licența SBS pentru aplicația dorită, deși poate fi și o persoană fizică. Un titular este important în ceea ce privește utilizarea API-ului. După cum veți vedea în continuare în acest tutorial, fiecare apel către API-urile SBS necesită o cheie de acces API, cunoscută sub numele de cheie de acces. O cheie de acces este întotdeauna asociată cu o anumită aplicație și titular care efectuează apelul. Toți clienții societății dumneavoastră ar trebui să fie adăugați ca titulari în SBS, dacă trebuie să apeleze API-urile SBS din oricare dintre aplicațiile dumneavoastră. Acest lucru se datorează faptului că un titular este un consumator API, ceea ce poate fi important pentru urmărirea utilizării API-ului și în scopuri de facturare. Cu alte cuvinte, trebuie să creați cel puțin un titular pentru a apela API-ul SBS. Dacă societatea dumneavoastră nu are nevoie să separe utilizarea API-urilor în funcție de titular și dorește doar să consume API-urile SBS pentru propriul scop, trebuie totuși să creați cel puțin un titular. Acest titular va identifica societatea dumneavoastră drept un consumator al API-ului SBS în limitele contului dumneavoastră SBS. Pentru a apela un API, aveți nevoie de obicei de o formă de autentificare,
cum ar fi un token sau o cheie de acces. SBS oferă acces la API-urile sale pe baza cheilor de acces sau a tokenurilor. Cheile de acces sunt potrivite pentru utilizare în aplicațiile back-end, în timp ce tokenurile sunt mai potrivite pentru aplicațiile bazate pe browser. O cheie de acces identifică în mod unic aplicația dumneavoastră și titularul aplicației dumneavoastră la API. Aceasta înseamnă că, atunci când generați o cheie de acces, trebuie să specificați aplicația și titularul pentru care o generați. Cu alte cuvinte, puteți genera chei de acces pentru fiecare combinație unică de aplicație titular care ar putea exista în contul dumneavoastră SBS. După cum este ilustrat în diagramă, fiecare cheie de acces provine de la o anumită aplicație și titular, iar fiecare apel API necesită o cheie de acces. Avantajul major al unei astfel de configurații este că datele API sunt izolate numai pentru acea combinație de aplicație și titular. De asemenea, utilizarea API-ului poate fi urmărită numai până la acea combinație specifică de aplicație și titular. Acum că aveți toate informațiile de bază pentru a începe, este timpul să vă configurați contul SBS pentru utilizarea în lumea reală. Tot ce aveți nevoie pentru a crea un nou cont SBS este o adresă de e-mail. Vizitați site-ul socrate.io și accesați consola SBS. Alegeți metoda preferată de autentificare. Puteți utiliza o adresă de e-mail existentă, Google sau Microsoft, sau dacă preferați să vă înregistrați cu o altă adresă de e-mail, alegeți înregistrați-vă cu socrate.io. După conectare, faceți click pe Creați un cont SBS. Urmați pașii din formular pentru a finaliza crearea contului. Câmpurile obligatorii sunt subliniate cu culoare portocalie. După creare, numele și ID-ul unic al contului dumneavoastră SBS sunt afișate în permanență în bara de aplicații. În unele cazuri, este posibil să doriți să creați mai multe conturi SBS. De exemplu, puteți crea un cont pentru dezvoltare și altul pentru producție. Dacă aveți mai multe conturi, puteți comuta cu ușurință între ele, după cum urmează. Faceți click pe imaginea de profil a utilizatorului din colțul din dreapta de pe bara aplicației și selectați Schimbați contul. Pentru a parcurge pașii următori, contul dumneavoastră SBS trebuie să fie activat. Dacă nu l-ați activat încă, vă rugăm să ne contactați pentru detalii folosind linkurile din descrierea acestui video. Să începem prin a crea o nouă aplicație. În pagina aplicații, faceți click pe Aplicație nouă. Introduceți numele aplicației dumneavoastră și faceți click pe Salvați. Acum să creăm un nou titular. În pagina Titulari, faceți click pe Titular nou. Introduceți numele titularului și faceți click pe Salvați. Să generăm acum o nouă cheie de acces care va permite titularului și aplicației create anterior să acceseze API-ul SBS. În pagina Titulari, selectați titularul creat anterior. Faceți click pe butonul Adăugați din colțul din dreapta sus al tabelului cu chei de acces. Sub Aplicații, selectați aplicația creată anterior. Opțional, introduceți o descriere a cheii. Sub Scop, introduceți permisiunile disponibile pentru purtătorul acestei chei. Pentru simplitate, vom crea cheia cu setul complet de permisiuni. Rețineți că puteți edita permisiunile cheii mai târziu, dacă este necesar. Această cheie va oferi acces la toate interogările oricărui serviciu SBS și la toate mutațiile oricărui serviciu SBS. Aici, termenii interogări și mutații sunt așa cum sunt înțeleși în GraphQL, și anume, o interogare preia date API, în timp ce o mutație modifică datele API. Faceți click pe Generare cheie de acces și copiați cheia secretă. Acum puteți utiliza această cheie secretă în aplicațiile dumneavoastră de server pentru a apela orice serviciu SBS. Atenție! Ar trebui să permiteți numai personalului tehnic de încredere din societatea dumneavoastră să vadă și să utilizeze cheile API. Acum că aveți o cheie de acces la API-ul SBS, o puteți utiliza în codul programului sau în aplicația business. De exemplu, să apelăm serviciul de e-mail și să trimitem un e-mail folosind API-ul SBS.
Deschideți e-mail, liniuță api.socrate.io/GraphQL în browser. Acesta este punctul final al serviciului de e-mail. În secțiunea HTTP din partea de jos a consolei, introduceți o valoare pentru antetul X, liniuță API, liniuță key, așa cum se arată aici. Această valoare trebuie să fie cheia secretă pe care ați generat-o anterior. Dacă apelați serviciul dintr-o aplicație personalizată, asigurați-vă că ați completat antetul HTTP, X, liniuță API, liniuță key în mod programatic. Introduceți mutația GraphQL, care trimite de fapt un e-mail. În acest exemplu, trimitem un e-mail de la expeditorul implicit SBS la adresa dumneavoastră de e-mail. Asigurați-vă că înlocuiți valoarea your_email_address cu adresa dumneavoastră de e-mail reală. Faceți click pe butonul Play pentru a rula mutația și a trimite e-mailul propriu-zis. După cum probabil știți deja, API-urile nu au o interfață de utilizare și sunt apelate de aplicațiile client, nu direct de utilizatorii finali. Sub formă de bonus, SBS oferă utilizatorilor din societatea dumneavoastră o modalitate de a interacționa cu API-ul printr-o interfață de utilizare web. Această interfață web este cunoscută ca portal SBS. Puteți invita orice persoană din societatea dumneavoastră să devină utilizator SBS Portal, caz în care va putea interacționa cu SBS dintr-o interfață de utilizator web. Portalul SBS este construit pe baza API-urilor SBS. Interfața sa de utilizare oferă aproape aceeași funcționalitate ca API-ul în sine. Pentru a lua doar un exemplu, dacă aveți licență pentru serviciul de e-mail, atunci vă puteți conecta la portalul SBS și puteți trimite e-mail-uri din interfață ca și cum ați face-o apelând API-ul. Accesul la portalul SBS se bazează pe permisiuni. Puteți acorda oricât de multe sau de puține permisiuni sunt necesare pentru nevoile unui utilizator de portal. De asemenea, puteți adăuga și elimina cu ușurință utilizatori din portalul SBS și puteți modifica permisiunile lor actuale ori de câte ori este necesar. Să invităm un nou utilizator în portal și să acordăm acestui utilizator acces la câteva API-uri SBS. Faceți click pe utilizator portal în meniul de navigare din partea stângă. Faceți click pe invitați un utilizator nou în portal. Introduceți adresa de e-mail a utilizatorului. Opțional, introduceți un text pentru mesajul de invitație. Este posibil să se acorde mai multe seturi de permisiuni aceluiași utilizator, unde fiecare set este pentru o combinație diferită aplicație titular. În acest exemplu, creăm un singur set de permisiuni, pentru aplicația și titularul creat anterior. Faceți click pe butonul Adăugați pentru a adăuga un nou set de permisiuni pentru utilizator. În acest exemplu, permisiunile pe care le acordăm utilizatorului sunt următoarele: drepturi de citire și scriere la serviciul e-factura și drepturi de citire și scriere la serviciul de autorizări, ANAF. Aici, termenii interogări și mutații sunt așa cum sunt înțeleși în GraphQL, și anume, o interogare preia date API, în timp ce o mutație modifică datele API. Faceți click pe Trimiteți invitația. Invitația trimisă utilizatorului este acum afișată în lista de conturi cu starea invitație în așteptare. Această stare înseamnă că utilizatorul trebuie să accepte mai întâi invitația primită pe adresa de e-mail înainte de a obține acces la API-uri. Odată ce utilizatorul acceptă invitația și se conectează la portalul SBS la portal.socrate.io, acesta va putea vedea și interacționa cu API-urile la care a primit acces. Dacă v-ați răzgândit, puteți elimina invitațiile în așteptare făcând click pe Eliminați. Dacă faceți acest lucru, utilizatorul nu va mai putea accepta invitația trimisă prin e-mail și astfel nu va avea acces în portal. De asemenea, puteți elimina utilizatorii portalului din contul SBS după ce aceștia acceptă invitația. Pentru a face acest lucru, faceți click pe Eliminați din dreptul utilizatorului. După cum s-a menționat anterior, un cont SBS grupează toate cheile API,
utilizatorii API și alte setări SBS de nivel înalt pe care societatea dumneavoastră le definește. Deoarece un cont SBS păstrează sub aceeași umbrelă date de configurare sensibile, accesul la contul dumneavoastră SBS ar trebui să fie restricționat numai personalului autorizat din societatea dumneavoastră. Fiind primul utilizator care a creat un cont SBS pentru societatea dumneavoastră, sunteți utilizatorul principal al contului respectiv. Rețineți că poate exista un singur utilizator principal pentru fiecare cont SBS. Utilizatorul principal are întotdeauna setul complet de permisiuni și nu poate fi eliminat din cont. În calitate de utilizator principal, puteți invita alți utilizatori din societatea dumneavoastră în cont și puteți defini permisiunile acestora. De asemenea, puteți modifica permisiunile actuale ale utilizatorilor sau le puteți elimina complet din cont. Să invităm un utilizator nou și să acordăm acestui utilizator acces de tip read-only, numai citire, în contul SBS curent. Faceți click pe utilizatorii contului în meniul de navigare din partea stângă. Faceți click pe invitați un utilizator nou în cont. Introduceți adresa de e-mail a utilizatorului. Opțional, introduceți un text pentru mesajul de invitație. Sub scop, introduceți permisiunile pe care vreți să le acordați utilizatorului nou creat. În acest exemplu, dorim să acordăm utilizatorului drepturi numai de citire în contul SBS, așa că vom alege account liniuță API, query, ***. Faceți click pe Trimiteți invitația. Invitația trimisă utilizatorului este acum afișată în lista de conturi cu starea invitație în așteptare. Această stare înseamnă că utilizatorul trebuie să accepte mai întâi invitația primită pe adresa de e-mail înainte de a obține acces la contul SBS. Odată ce utilizatorul acceptă invitația și se conectează la consola SBS, va putea vedea toate datele contului SBS. Dacă v-ați răzgândit, puteți elimina invitațiile în așteptare făcând click pe Eliminați. Dacă procedați astfel, utilizatorul nu va mai putea accepta invitația trimisă prin e-mail și astfel nu va avea acces la contul SBS. De asemenea, puteți elimina utilizatorii din contul SBS după ce aceștia acceptă invitația. Pentru a face acest lucru, faceți click pe Eliminați din dreptul utilizatorului. Pentru mai multe informații, consultați linkurile din descrierea acestui video. Cu aceasta se încheie tutorialul SBS Noțiuni introductive. Vă mulțumim pentru vizionare!